Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru o perioadă cuprinsă între 4 mai până pe 10 mai. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragilor, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și cum să nu, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin comentariile frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și prin gândurile voastre bune care se îndreaptă către mine, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de-al minteri, desigur, puteți susține acest canal cu un like sau cu un hype. Da, hype-urile sunt o nouă unealtă relativ recentă a YouTube-ului pentru ca voi să vă manifestați plăcerea și e un fel de like mai puternic, să zicem așa. Așa că nu ezitați să le folosiți, sunt gratuite, tot ce este necesar ține decât de plăcerea fiecăruia dintre voi. Și acum, dragilor, haideți să vedem care este energia generală pentru voi în această nouă săptămână de mai și avem numărul 38, 8 sau 11. O săptămână de rezistență. O săptămână de rezistență este un moment în care voi sunteți puși față în față cu o anumită situație care încă cere răbdare. Dar nu doar răbdare, ci și rezistență. Da? Nu este neapărat că trebuie ceva agresiv. Da? Este despre cumva acea idee că trebuie să mergi mai departe. Chiar și atunci când este greu, este o energie mai mult bazată pe forță interioară și pe ideea asta de stabilitate, în care voi învățați efectiv să stați pe picioarele voastre, să nu renunțați, chiar dacă lucrurile nu sunt tocmai atât de ușoare. Este o energie de forță, o energie care cere rezistență și care cere și răbdare în același timp. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 4 până pe 10 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ce vine pentru dragii mei din Leu? Mai ales cu această energie atât de puternică pe care voi o aveți. Și haideți să începem cu partea profesională. Partea profesională. Și aici avem surpriza, avem un as de monede. Să știți că pe plan profesional încep să se deschidă uși, încep să se deschidă portițe pentru voi. Haideți să le și clarificăm între timp. Avem și zodii de pământ. Avem și zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn, clarificăm pajul de monede, te rog. Pajul de monede. Un pic am achiziționat un microfon ca să mă auziți mai bine, că nu stă cum trebuie. Nu un pic.
Bun. Haideți să vedem, deci clarificăm pajul de monede. Clarificăm 5 de bâte. 5-ul de bâte. Și clarificăm surpriza. Surpriza pentru dragii mei din Leu. Săptămâna 40 mai. Surpriza pentru dragii mei din Leu. Bun. Haideți să vedem. Pe parte profesională, așa cum am mai spus, se deschide o poartă foarte importantă, dat fiind că avem și steaua aici, zodia Vărsător, poate că unii dintre voi aveți un ascendent în această zodie sau pur și simplu apare implicația cuiva din Vărsător. Dar ce este foarte interesant, Vărsătorul are ca și guvernant, îl are pe Uranus. Uranus ce se întâmplă? Vine cu o anumită forță, vine cu schimbări. Dar nu orice fel de schimbări, schimbări care cer să fie original, să, cum să spun eu, să te eliberezi poate de anumite restricții, să probezi ceva nou, să te desprinzi de ceva vechi pentru a obține ceea ce pe voi vă interesează, iar ce nu corespunde să lăsați în urmă. Și cu această energie se pare că veți începe această primă săptămână întreagă de mai. Avem un as de monede, așa cum am mai spus, vorbim de oportunități noi legate de muncă, că sunt proiecte concrete, că este un nou job, că este o lansare de afacere mică, că inițiezi vreun proiect care, nu știu, să-ți aducă poate un venit mai stabil. Este un timp și o energie care se va consuma pe ceva palpabil, pe ceva real. Iar faptul că avem steaua, arcanul major, steaua, asta îmi spune că după o perioadă dificilă, poate la locul de muncă, încep să apară situații un pic mai bune. Poate că găsești un job mai potrivit pentru tine sau poate începi acel proiect pe care tu ți l-ai dorit și care simți că îți aduce o anumită satisfacție sau pur și simplu îți recâștigi încrederea în propriile tale abilități și începi ceva nou la nivel poate personal. Poate că vă implicați în tot felul de activități care chiar vă plac cu adevărat, îmbinați așa un pic utilul cu plăcutul, dar din punctul ăsta de vedere profesional, lucrurile se pare că încep să se miște în direcția în care vă place vouă. Ce este interesant pe partea cu banii? Pe partea cu banii avem un 4 de cupe și avem turnul. Asta ce îmi spune? Asta îmi spune că există probabil ceva legat de bani, o situație financiară legată de bani, care, cum să spune, ori nu ți aduc acele resurse care te așteptai tu, ori simți că bănuții parcă nu sunt suficienți sau nu sunt, există un venit care nu prea e atât de satisfăcător și cumva există ceva care stagnează pe planul ăsta financiar. Lucru care va face ca voi ori să izbucniți, ori pur și simplu să nu știu cum să spun eu, să apară ori o cheltuială neașteptată care să vă facă pe voi să vă dați seama de fapt că lucrurile pe planul ăsta bănesc nu sunt tocmai ce trebuie. Nu sunt tocmai ce trebuie. Este nu știu, că apare orice fel de cheltuială de bani într-un mod neașteptat. Că ai ceva probleme cu mașina, că trebuie să faci vreo reparație pe la casă sau posibil unii dintre voi chiar să pierdeți o anumită sursă de venit. Apare și nevoia asta de a renunța rapid la ceva care nu mai funcționează. Așa că este indicat în această săptămână totuși să vă faceți și un plan de siguranță. Și cel mai important lucru,
să nu luați decizii pripite, să nu luați decizii în grabă din cauza faptului că vă panicați. Haideți să nu vă las chiar așa, pentru că totuși este turnul. Clarificăm turnul, te rog. Clarificăm turnul, te rog. Vine ceva din, sunt foarte multe, vine ceva din exterior care vă cam dă planurile financiare peste cap. Multe rău. Ia să ne clarificăm turnul, te rog. Și am două cărți. Ia să le vedem, sunt 3. Încă o dată apare acest as de monede. Să știți că nu este ceva pe care să nu, cum să spun eu, să nu le rezolvați. De ce? Acest turn cu cavalerul de spade îmi vorbește de faptul că cum să spun eu, ceva grăbit ar putea provoca acest turn. Pentru că iară mi apare acest as de monede care îmi indică că sunt, cum să spun eu, e posibil un venit sau un câștig care poate crește. Dar dacă este gestionat cu atenție, voi chiar puteți avea succes cu acest 6 de bâte. Dar există un posibil câștig, că e dintr-un proiect finalizat, că e dintr-o primă, bonus, venituri, dintr-o vânzare reușită. Ele există. Problema este că ce poate face diferența? O decizie luată fără negândită, ca să spunem așa, cu acest cavaler. Da? Sunt decizii neprevăzute, decizii foarte rapide, negândite, fără prea multă analiză. Voi puteți rezolva aceste situații dacă nu vă grăbiți. Gândiți-le înainte, indiferent ce vă apare, nu vă pierdeți cu firea și nu gândiți, aoleu, cum ies de aici? Și să gândiți într-o stare de stres continuu pe partea asta, bănuților. Pentru că există o legătură logică, până la urmă, dacă stăm să ne gândim, între bani și job. Între bani și job. Puteți avea succes, avem aici steaua, aici avem 6 de bâte, da. Ce stă la mijloc și ce poate declanșa turnul? O decizie negândită îndeajuns. Da? Nu acceptați orice, oricum, fără prea multă analiză. Voi chiar puteți rezolva această problemă financiară foarte urgent, foarte bine. Dar, cum să spun eu, puteți trece peste acest turn. Cum îmi place să spun de fiecare dată, tarotul nu condamnă, nu obligă, arată energiile. Depinde de voi. Cum le schimbați în favoarea voastră. Mergem mai departe. Pe parte, tocmai de aceea avem și această rezistență cu răbdare. Da? Cu răbdare, cum să spun eu, ideea asta că vrei să mergi mai departe chiar și când este greu. Dar îți trebuie acea forță interioară, înțelepciune, răbdare. Da? Și să nu renunțați, chiar dacă lucrurile nu or să fie foarte ușoare. Partea de cuplu îmi vine cu un paj de monede și un 6 de spade. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că există o anumită perioadă în care depășiți anumite tensiuni, în care încercați oarecum să vă reconectați, să vă stabilizați, poate după anumite conflicte sau după anumite dialoguri nu tocmai constructive, dar cumva se revine încet, încet, o luați așa din nou de la început, învățați din nou, poate cum să vă sprijiniți unul pe celălalt sau învățați să nu mai repetați poate anumite greșeli, apar
soluții, dar nu soluții că le găsesc eu sau că le găsești tu, soluții găsite împreună. Da? Așa că chiar aveți șansa să depășiți toate aceste tensiuni și să vă reconectați în relație, să vă restabilizați, să o luați cumva de la început, dar într-un mod un pic mai, cu pajul ăsta de monede, un pic mai constructiv, mai practic. Da? Începeți să investiți în propria voastră stabilitate de cuplu. Pentru cei care sunteți singurei, voi dragilor, avem un 5 de bâte și un 8 de bâte. La voi lucrurile stau un pic mai agitate, să zicem așa, de ce avem acest 5 de bâte, iar cei singurei ar spune că ori puteți întâlni tot felul de persoane destul de dinamice, destul de provocatoare, care să vă pună răbdare așa, cam la încercare, da, un fel de început, un flirt așa, mai plin de tensiune, mai plin de entuziasm. Lucrurile să știți că vor veni foarte rapid, totuși cu acest 8 de bâte. Da, aveți șansa să vă întâlniți foarte rapid, să aveți tot felul de experiențe sociale, multă energie, nu știu, că e vorba de un eveniment, că e vorba de întâlniri neașteptate, cert este că depinde de voi cum profitați de dinamica asta socială și cât de activ interacționați cu ea. Ele vor veni, vor fi foarte rapide și aici depinde foarte mult de voi dacă alegeți să vă implicați în tot felul de relații superficiale, prea rapide, da? Sau să vă implicați fără să cunoașteți foarte bine persoana. Dar va fi aici ceva care vă va intriga și care vă va face să, posibil dacă nu sunteți atenți, să intrați și în anumite conflicte inutile. Da? Sau să vă implicați deja în relații în care există, cu persoane care deja au relații și iar relațiile lor sunt deja tensionate. Aveți grijă că aveți tendința de a vă încurca, ca să spunem așa, cu energii care provoacă prea multă energie negativă. Asta depinde de voi ce vreți să faceți. Surpriza pentru voi este, ce frumos, este lumea și forța. Asta ce îmi spune, dragilor, că într-adevăr în această săptămână aveți ocazia să încheiați un capitol în viața voastră, dar nu oricum. Nu oricum, ci cu ajutorul forței, un arcan major care vă și reprezintă pe voi. Este vorba despre răbdare, stăpânire de sine, dar și perseverență. Dar în același timp vorbim de o blândețe foarte puternică care pe voi efectiv vă va ajuta să vă împliniți, să realizați ceva, să încheiați un ciclu, o etapă din viața voastră cu succes, dar și cu o armonie deplină. Așa cum bine vedem, surpriza acestei săptămâni, de fapt, ține foarte mult de energia voastră, care, cum am mai spus, ne vorbește de rezistență și răbdare. Și, într-adevăr, lucruri care poate v-au cam dat bătăi de cap în ultima vreme au șansa să se încheie. Haideți să vedem și care este mesajul vostru special pentru această săptămână 40. Care este mesajul pentru dragii mei din Leu? Mesajul pentru dragii mei din Leu. Săptămâna 40 mai. Și avem două mesaje. Haideți să vedem despre ce este vorba. Avem Oceanul Iubirii Eterne. Numărul 44. Interesant, nu? Și 34. Să știți că e vorba de o stabilitate. Este vorba de o stabilitate pe care voi o puteți obține în această săptămână și avem Cărarea ascunsă și Oceanul Iubirii Eterne. Haideți să începem cu acest ocean al iubirii eterne, care îmi vorbește despre o perioadă în care emoțiile voastre chiar se pot vindeca la un nivel mult mai adânc decât de obicei. Nu știu, aveți parte poate de idei noi și chiar de începuturi importante. Am văzut foarte bine pe partea asta
a muncii. Este de asemenea unele lucruri, poate chiar dacă par, cum am văzut, neclare sau foarte intense din punct de vedere emoțional, să știți că ele cumva vă pregătesc un teren mult mai stabil și mult mai fertil pentru viitor. Așa că nu vă lăsați, fiți rezistenți, pentru că se poate. Iar cărarea aceasta ascunsă vine și ea la rândul ei cu o ghidare. O ghidare pe un drum mult mai profund, chiar dacă voi poate pe moment cum să nu-l percepeți foarte vizibil, este de fapt, e ca cum să spun, de multe ori nu trebuie să ai toate răspunsurile ca să vezi direcția foarte clar. Da? Unele lucruri se aliniază pe fundal, chiar dacă noi nu le putem vedea. Așa că, poate, nu știu, sunteți ghidați intuitiv față de ceva anume sau există situații care au un anumit sens, o anumită direcție pe termen lung. Dar important este ca voi să aveți încredere în acest proces și cumva să urmați ceea ce voi simțiți că este potrivit. Chiar dacă poate logica nu este ea 100%, nu-și face apariția 100%. De fapt, mesajul care este că sunt lucruri care aparent, cel puțin la un moment dat, parcă n-au o rațiune, n-au o logică între ele. Asta nu înseamnă, știți cum e? E ca precum credința, da? Care nu în anumite situații sfidează logica și rațiunea, dar asta nu înseamnă că nu există. Cam așa se întâmplă și la voi. Aveți încredere că sunteți ghidați, ascultați-vă și un pic intuiția în această săptămână și nu acționați cum să spun eu, pe repede înainte. Da, gândiți înainte. Eu nu văd o săptămână rea, dar aparte de acest turn care, trebuie să vă spun, turnul nu este neapărat, poate să îl reprezinte, nu știu, pur și simplu agitația foarte puternică sau faptul că îți dai seama că ceva trebuie schimbat, dar schimbat din rădăcină. Da? Sau pur și simplu că buvnești, ai strâns multe lucruri în tine și la un moment dat zici gata până aici. Cum de alminteri să știți că turnul mai poate să fie reprezentat și de către univers, de către destin, de către divinitate în momentul în care încearcă să te pună pe drumul cel bun și mai vine, uite, cu câte o schimbare de asta bruscă, neașteptată, care te trezește pur și simplu. Nu? Imaginați-vă că facem așa cum să zic, un exemplu de imaginație. Dormiți foarte adânc, da? Și trebuie să participați la un interviu important din care voi puteți să scoateți ceva foarte benefic pentru voi. Și vine cineva să vă trezească, te rog eu, scoală-te, că uite, întârzi la interviu. Ia mai stau un pic, mai lasă-mă. La un moment dat, nu, respectiv, indiferent cine este acest personaj, vine și îți aruncă o găleată de apă peste ochi, te trezești, da, categoric te trezești. Și chiar dacă ești supărat și necăjită și vai, uite ce mi-ai făcut și plin de nervi, dar te trezești și te duci la acel interviu. Și poate chiar îl câștigi. Și atunci deja felul în care tu ai fost trezit, deja nu mai contează, pentru că lucrurile merg în direcția care trebuie. Cam așa, metaforic vorbind, ați putea să interpretați acest turn. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această săptămână. Mă bucur că v-am avut alături. Așa că până data viitoare când ne vom reîntâlni, cu siguranță nu uitați, suflete frumoase, să
zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.